Salutare, dragi prieteni! Potrivit ultimelor analize ale sondajelor, Kamala Harris va câștiga alegerile din Statele Unite. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi pentru ziua 986 a războiului din Ucraina sunt: Institutul pentru Studiul Războiului relatează că Rusia a început în Moldova o campanie pentru a discredita victoria Maiei Sandu. Urmează un amplu război hibrid din partea Rusiei pe care trebuie să-l conștientizăm cu toții, să-l contracarăm și, bineînțeles, să ne opunem acestuia. Potrivit analizei POTUS, care a centralizat mai multe sondaje, Kamala Harris va fi noul președinte al Statelor Unite ale Americii. Vă prezint în detaliu analiza și sperăm că așa va fi. Pe 4 noiembrie, personalități rusești și pro-Kremlin au lansat o operațiune de dezinformare pentru a discredita victoria actualului președinte al Moldovei, Maia Sandu, la alegerile prezidențiale. Comisia Electorală Centrală a Republicii Moldova a confirmat pe data de 4 noiembrie că Sandu a câștigat cu 55,35% din voturi, învingându-l pe adversarul prietenos cu Moscova, prietenos cu Kremlinul, Alexander Stoianoglu. Numeroși lideri mondiali au felicitat-o pe Sandu pe 3 și pe 4 noiembrie, iar observatorii internaționali ai alegerilor au lăudat în mare măsură desfășurarea alegerilor în ciuda încercărilor Rusiei de a le influența rezultatele. Partidele și oficialii de opoziție pro-rusă au încercat să discrediteze victoria Maiei Sandu. De exemplu, Partidul Socialist din Moldova a numit-o președinte ilegitim, oligarhul moldovean legat de Kremlin, pungașul care a furat Moldovei $1 miliard, Ilan Shor, a declarat pentru postul rusesc de televiziune de stat Rasha 24 că opoziția moldovenească are dovezi de falsificări masive în favoarea lui Sandu, iar fostul președinte al Moldovei pro-Kremlin, Igor Dodon, a declarat agenției de presă a Kremlinului TASS că Sandu a câștigat doar datorită voturilor diasporei moldovenești. Spațiul informațional rusesc, inclusiv bloggerii media ruși, au repetat cuvintele opoziției moldovenești pro-ruse că alegerile moldovenești sunt controlate de birocrații europeni și că moldovenii nu au nicio influență asupra rezultatului alegerilor. Institutul pentru Studiul Războiului a raportat anterior despre eforturile sistematice ale Rusiei de a interveni în alegerile din Moldova, cu scopul de a deraia referendumul privind aderarea Moldovei la Uniunea Europeană și victoria Maiei Sandu. Urmează multe obstacole grele de trecut până la alegerile parlamentare din 2025 în Moldova, pe care vă invit să le trecem cu bine cu toții, ferindu-ne de tentațiile dezinformării rusești și combătând-o cu argumente. Nu mai vreau să văd berbeci de genul lui Sterp și Mocanu, nu mai vreau să văd chartere care pleacă din România pline cu proruși pentru a vota în Turcia sau Azerbaijan. Atenție și la alegerile noastre, unde ne putem trezi cu un număr mare de autocare care vin în ziua votului de la frații transnistreni și găgăuzi pentru a vota aur și șoșoacă. Ziua 986 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 5 noiembrie 2024, pierderile totale lupte ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la 701.650 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1260 de militari, 15 tancuri, 43 de vehicule blindate de luptă, 29 de piese de artilerie și 2 sisteme antiaeriene. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Vă prezint astăzi o analiză POTUS despre alegerile din Statele Unite ale Americii cu 3 predicții de scenarii. Pentru referință, cei de la POTUS au ratat doar scenariile din statul Georgia în 2020 și au greșit despărțirea dintre Maine și Georgia.
Scenariu 1. Imaginea întâi, pe care o vedeți aici, în spatele meu, sondajul Seltzer, Iowa și sondajul Kansas Fort Hays State University sunt exacte. Rezultatul primului scenariu, Harris câștigă. În acest scenariu, sondajul Seltzer este la marginea marjei de eroare, la fel ca unele dintre celelalte sondaje de încredere care au scăzut în ultimele 72 de ore. În acest scenariu, Michigan, Pennsylvania și Carolina de Nord se duc la Harris, Georgia și Iowa devin top-subs, iar Texas, Florida și Arizona merg la Trump. Rezultatul este 293, 223, 22. Harris câștigă un mandat. Nu contează unde ajung cele 22 de aruncări. Scenariul 2, sondajul Seltzer, Iowa și sondajul Kansas Fort Hays State University nu sunt la fel de precise pe cât este creditat, dar arată totuși un avans de 3 puncte și respectiv 6 la 12 puncte. Rezultat, Harris câștigă în acest scenariu, sondajul Seltzer este la marginea marjei de eroare, la fel ca unele dintre celelalte sondaje de încredere care, bineînțeles, au scăzut. Scenariul 3, imaginea 3, sondajul Seltzer, Iowa și sondajul Kansas Fort Hays State University. În acest scenariu ajungi unde indicau sondajele vineri, 274, 234, 32. Harris câștigă, nu contează unde aterizează cele 32 de aruncări. Ce cred eu acum? Cred că rezultatele ajung undeva între scenariile 1 și 2. Prognoza finală, POTUS, Kamala Harris cu un nou mandat puternic, Casa Reprezentanților, democrații au 230 la 205 republicanii. Să sperăm că așa va fi. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.